funcții injective, funcții surjective și funcții bijective. Avem în felul următor. O funcție este injectivă dacă există x1 și x2 aparținând lui A, unui domeniu A, astfel încât x1 egal cu x2, atunci f de x1 să fie egal cu f de x2. Vom lua drept exemplu o funcție f definită pe R cu valori în R. F de x este egal cu 3x plus 1. Da? În acest exemplu, 3-ul este A și 1 este B. Vom încerca să vedem dacă o funcție este injectivă sau nu. Și anume, există x1 și x2 aparținând lui A, astfel încât x1 să fie egal cu x2. Noi vom face f de x1 să fie egal cu f de x2. Și obținem că 3x1 plus 1 este egal cu 3x2 plus 1. Da? Îl vom muta pe 3x2 în cealaltă parte și pe 1 îl aducem dincoace și obținem 3x1 minus 3x2 este egal cu 1 minus 1. Mergem mai departe și obținem că 3x1 minus 3x2 este egal cu 0. În acest moment îl vom aduce înapoi pe 3x2 și vom obține că 3x1 egal cu 3x2. 3 și 3 se pot simplifica și obținem că x1 egal cu x2. Exact condiția de la care noi am plecat inițial. Deci, această funcție este injectivă. O funcție este surjectivă dacă există un y aparținând unui alt domeniu, da? Iar x aparținând domeniului A, astfel încât f de x să fie egal cu y. Luăm această funcție din nou și încercăm să demonstrăm, să vedem dacă funcția este surjectivă sau nu. Și avem în felul următor. Există y aparținând domeniului B cu proprietatea și x aparține lui A, cu proprietatea că f de x egal cu y. Înlocuim și vom obține că 3x plus 1 este egal cu y. Mergem mai departe. 3x este egal cu y minus 1. Deci, pe x putem să scriem ca fiind y minus 1 supra 3. Motiv pentru care, dacă reușim să scriem pe x în funcție de y, obținem faptul că și funcția este surjectivă. Deci, funcția noastră 3x plus 1 este atât injectivă cât și surjectivă. Ajungem și la punctul 3, în care vorbim despre o funcție că este bijectivă dacă aceasta este atât injectivă cât și surjectivă. În exemplul nostru, în cele două puncte, 1 și 2, am demonstrat că funcția este și bijectivă. Din 1 și 2 rezultă f de x este bijectivă.
Cam atât despre aceste trei tipuri de funcții. Aceste două formule trebuie reținute și trebuie tot timpul avut grijă la domeniul ca rezultatele să aparțină domeniilor de definiție.